iertați-mă, sunt Urban Maria și iertați-mă că n-am postat, doar că acesta este telefonul tatălui meu și el e la muncă până seara și nu prea am avut timp să o postez, dar îmi cer scuze din nou și voi încerca să postez mai des de acum. Bun, sper că v-a plăcut videoul. Pa!